care întotdeauna mișcă un ceva în noi. Entuziasmul, instinctul, amintirile. E cea care uneori ne face să uităm de tot și de toate, iar alteori să pornim curajul, amintirile, toate simțurile care ne definesc. Frumusețea. Uneori tindem să ne înconjurăm de ea, iar alteori efectiv să fugim. Eu sunt Luiza, iar alături de mine azi este Pleșca Madalina, o persoană care după mine tinde să fie înconjurată întotdeauna de frumusețe și ea singură să se simtă pe interior frumoasă. Salut, Madalina, și îți mulțumesc mult că ai acceptat invitația noastră și că ești azi alături de noi. Mulțumesc mult pentru invitație. După tine, care este definiția frumuseții? Eu cred că frumusețea este despre energie care o emani. Atunci când cumva te axezi pe tot ceea ce este minunat, tot ce se întâmplă în viața ta și tu emani cumva optimism. Asta dacă vorbim despre frumusețea interioară, dar frumusețea exterioară? Asta înseamnă că ți-a trezit ceva în tine. Vreo amintire sau te-a făcut să simți lucruri care tu până acum nu le-ai simțit. Sau anticipează viitorul. Sau posibil răscolește ceva în tine ce nu ai mai simțit până acum. Tu cauți frumusețea? Da. În tine? În ceilalți? În tot ce mă înconjoară. Și la mine, desigur, încerc să o cultiv. Și cum anume faci asta? Prin simple ritualuri care îți permit să ai grijă de tine, de corpul tău, eu mă simt sufletește mai bine. Fiindcă, în așa manieră, eu am grijă de mine. Dar asta nu este doar despre ritualuri. Este despre a spune nu atunci când trebuie. De asemenea, avem grijă de noi și de frumusețea noastră interioară. Caracterul nostru rămâne intact. Tu menționai despre a avea grijă de exteriorul tău, frumusețea ta exterioară. Și că te simți mult mai bine pe interior atunci când faci chestia asta. Devine asta uneori obsesie? Ai în vedere dacă mergi spre extremă? Gen, dacă nu am grijă de mine, nu mă simt bine eu? Da. Cred că deja am ajuns în acest punct. Cred că deja a arătat bine pe exterior este o necesitate pentru că eu pe interior să mă simt bine. Atunci când eu mă simt bine și cumva parcă în armonie, parcă și lucrurile merg altfel. Eu mă simt mai productivă, de exemplu, chiar la școală. De exemplu, dacă eu aș veni un pic nearanjată la școală, ar fi automat, ar scădea din productivitatea mea. Nu știu cum să explic asta. De asta niciodată eu mai bine întârzi decât să apar nearanjată. Crezi că asta e o dependență care îți face rău? Nu cred că îmi face rău, dar poate este o necesitate. Poate este o dependență, dar nu cred că îmi face rău. Atâta timp cât cumva starea mea de bine nu este afectată. În școală, în liceu, înainte să se facă reparații, erau foarte multe oglinzi la primul etaj, la doilea etaj, la al treilea. Eu, când stăteam, de exemplu, pe scaun în pauză și vedeam fetele cum veneau și se aranjau în fața oglinzii, gen se pătănau sau își vopseau buzele sau făceau poză. Eu nu înțelegeam cum asta este posibil. Pur și simplu, mie mi-era greu elementar să trec să mă uit pe lângă, în fața oglinzii. Eu nu știu care este cauza acestui sentiment de neacceptare de sine. Poate acesta este ceva mai mult decât acceptare de sine, decât neacceptare de sine. Dar nu, efectiv, mult timp a trecut ca eu să pot trece peste această barieră. Și atunci încă aveam și o relație urâtă cu mâncarea. Și poate din acest considerent era această situație de neacceptare de sine. Dar cum tu ai trecut peste? A fost un proces complicat. La început de an, întotdeauna se făceau măsurări ale elevilor, eu nu înțeleg pentru ce, dar ele se făceau. Eu țin minte că în clasa nouă, când ne trebuie să facem aceste măsurări, eu am rugat pe toți să iasă din cabinetul medicului ca el să-mi scrie greutatea așa care trebuia. Deci, da, a fost dificil. Dar odată ce am început să frecventez sala undeva prin clasa 8-a,
Atunci am ținut pentru prima dată o dietă. Era destul de... Eu nu prea mi-aduc aminte ce am făcut atunci, dar eu știu că nu a avut consecințe bune pentru sănătate. Și după cumva am înțeles că aceasta nu este calea care ar trebui să fie urmată. Eu foarte mult mă informasem despre alimentație sănătoasă, citeam foarte mult. În general, în clasa nouă era un gând să mă fac nutriționistă, pur și simplu, fiindcă mi-era interesantă tot chestia aceasta cu mâncarea și cum ea influențează și asta este un subiect cu mult mai adânc și nu era atât de superficial cum mie mi se pare. De exemplu, mănânci paste, atâtea grame, este ok, proteină înainte de cină și fibre, legume acolo, niște roșii, nu este totul chiar așa de simplu. Totul este cu mult mai complicat. Dar cumva când am început să văd rezultate în raport chiar cu propriul corp sau când am auzit gen mulți îmi spuneau că arăt bine, că arăt nu știu ce, că arăt... Adică rudele mă vedeau și mă întrebau dacă m-am îndrăgostit fiindcă am slăbit. Adică... Îți dai seama, da? Ce din ceea ce te înconjoară îți transmite frumusețe? Deci, cred că ar fi susținerea celor din jur, oamenii în general, diversitatea oamenilor. Câteodată asta, nu câteodată, mai întotdeauna este interesant să observi diferența aceasta. Câteodată este cer și pământ, câteodată este un anumit punct un anumit detaliu care diferențiază doi oameni sau mai mulți. Deci, cred că este frumusețe și în diversitate. Pe mine mă inspiră să văd persoana care poate cumva se descurcă mai bine decât mine la anumite obiecte sau în anumite lucruri, are realizări mai mari. Pe mine asta mă inspiră. Nu știu dacă asta este concurență, eu pur și simplu mă inspir. De exemplu, când am început să frecventez sala de forță, acum vom vorbi despre partea exterioară, dar eu voi face legătură cu partea interioară de asemenea. Eu vedeam foarte multe fete care arată foarte bine. Deci, efectiv, eu tot îmi doream să merg cu încrederea aceasta că arăt bine și mă simt cumva... Îmi accept corpul așa cum este. Cred că orice fată a trecut prin această stadie când își ura corpul. Cel puțin sper și țin să cred că nu sunt fete care au trecut prin această etapă, dar, din păcate, acesta este adevărul. Adică, și atunci când eu vedeam acele fete care cumva emanau așa o încredere, eu doream să fiu și eu ca ele, cel puțin să mă simt așa. Și cumva, pe parcurs, eu am ajuns la această stare, această trăire. Și asta a venit cu acceptarea de sine, care este un proces foarte dificil. Cred că acceptarea de sine de asemenea este despre frumusețe, fiindcă atunci când tu te accepti pe tine, cumva accepti faptul că tu ești frumos. Și în acest moment, stima de sine crește. Și asta este important pentru frumusețe, interior mai ales. De ce crezi că suntem atrași de frumos? Fiindcă noi tindem spre a-l atinge, devenind cea mai bună versiune a eu. Din acest considerent, cred că cumva pe noi intră ceva frumos. Și este normal să ne axăm pe lucrurile frumoase. Cu toate că nu cred că asta este valabil pentru toți oamenii, fiindcă în fond noi suntem toți diferiți. Toți alegem într-un mod inconștient sau conștient pe ce anume ne axăm. Trebuie pur și simplu să luăm decizia corectă, cred eu. Au fost momente în care ai întâlnit oameni în care interiorul deloc nu corela cu exteriorul și invers. Exteriorul deloc nu corela cu interiorul. Poate am întâlnit, dar nu am observat. Fiindcă cred că îi observ doar pe cei care cumva ambele corelează.
Noi observăm doar ceea ce purtăm în noi. Respectiv. Asta este, cred că, răspunsul. Poate, deci nu prea țin minte cum să dau un exemplu, poate au fost cazuri în care ceea ce este în exterior nu corela cu ceea ce este în interior, din considerent că vizual persoana, adică nu avea însușiri sau trăsături deosebite la superficial. Dar atunci când, prin felul în care se manifesta, prin felul în care vorbea, sau gândurile care înșura pe foaie sau le expunea, spunea ceva mai mult. Și acesta cred că este cel mai surprinzător și cel mai plăcut surprinzător eveniment, decât dacă ar fi viceversa. Tu ziceai că noi căutăm ceea ce există în noi. Deci înseamnă că la tine, tu știi foarte bine că interiorul tău corelează cu exteriorul tău. Simți asta? Da. Niciodată n-ai avut momentul ăsta în care dar emoția asta parcă eu aș vedea-o pe față altfel decât așa cum arată ea în oglindă. Emoțiile mele, Da, da. Chiar dacă profesoara de română îmi spune că ea nu prea înțelege emoțiile, eu totuși mi le înțeleg. Și, adică, eu cred că orice emoție care este prezentă în tine, ea se manifestă exterior. Bine, poate. Sunt anumite emoții care, intenționat, oamenii încearcă să le ascundă, fiindcă nu consideră oportun sau, în general, tolerabil pentru a fi arătate. Emoții de natură mai puțin plăcut. De exemplu, cum ar fi, nu știu, neliniștea, furia, poate disprețul sau oricare emoție care cumva nu prea are o conotație pozitivă. Cred că aceasta este o alegere conștientă care o facem pentru a nu răni alți oameni. Sau pentru că sunt anumite lucruri care sunt doar pentru noi și este ok să avem lucruri care sunt doar pentru noi. Tu ai lucruri pe care nu le vorbești cu absolut nimeni? Este normal. Oricine dintre noi are lucruri care... Un teritoriu care este neexplorat de nimeni și acolo este doar eu său. Eu fiind o persoană care aproape niciodată nu vorbește despre mine dacă nu mă întreabă, efectiv, îmi este foarte cunoscut ceea ce zici tu. Doar că deseori nu o făceam pentru că simțeam că e pentru mine și nu vreau să știe alții, dar nu o făceam din pură frică. De aceea sper eu că faptul că tu ții în tine, asta e din pură acceptare, din pură entuziasm care să-ți aparțină ție. Exact. Dar de ce să ai frică? Nu știu. Cred eu pentru că mi s-a spus că nu trebuie să vorbești totul despre tine. Că întotdeauna trebuie să existe unele lucruri despre care oamenii să nu știe. Și e și logic în viața e prea scurtă ca oamenii să te afli în totalitate, dar nu pot. Dar nu ar fi prea scurtă ca oamenii să știe prea puțin despre tine? Eu nu o văd asta ca o problemă. Într-un mod anumit, eu îmi argumentez mie că oamenii mă cunosc, eu cunoscându-i pe ei. Cred că de aici s-a pornit proiectul ăsta. Ca oamenii să mă cunoască, eu cunoscându-i pe ei. Mulțumesc mult pentru întrebare. Chiar dacă interviul este un pic altfel. Da. De ce trăim într-o societate în care parametrii 90, 60, 90 sunt destul de importanți și totuși sunt luați foarte mult în considerare? Ai în vedere, aici vom atinge tema frumuseții exterioare? Da. Probabil fiindcă majoritatea cazurilor frumusețea exterioară o determină pe cea interioară.
Sau poate aparențele sunt mult mai importante decât esența din punct de vedere a multor oameni. Fiindcă la un anumit punct noi toți suntem o aparență. Cumva a-ți deschide esența este mai dificil. Și a-ți lăsa esența descoperită de sine este dificil. Nu este un fenomen, să spun așa, care este accesibil tuturor. Și asta este și normal. Pentru că, în primul rând, integritatea personală nu permite ca toți să aibă acces cumva la ceea ce prezint eu ca personalitate, într-adevăr. Dar, pe de altă parte, nu toți poartă un interes autentic pentru eu meu autentic. Și mai degrabă o curiozitate banală. Dar crezi că există momente în care ne stricăm propria frumusețe pentru a atinge parametrii impuși de altcineva? Cred că da. Toți cred că am trecut sau vom trece sau trecem prin acest fapt. Deoarece, într-o măsură oarecare, noi toți suntem sensibili la părerea oamenilor exteriori despre noi, ca oameni, ca indivizi, ca personalitate. Și oricât de tare noi nu am vociferat faptul că nouă nu ne pasă de părerea tuturor, că noi suntem pentru noi, că noi putem trăi și singuri. Eu cred că este minciună. Nouă ne pasă, în esență, de ceea ce cred alții. Pur și simplu putem gestiona acest fapt într-un mod eficient și conștient. Încă nu am ajuns la acest fapt, dar cumva mergem. Dar parfumul, bijuteriile, hainele, atât de multe și atât de variate, de o calitate mai bună, de o calitate mai rea, la un preț mai bun, la un preț mai rău. De ce? De ce ele tot există? Și noi tot ne conformăm lor. Ne conformăm modei, ne conformăm celor mai scumpi haine, tendințe. Fiindcă, cel puțin, acum cred că voi lua un pic o altă abordare. Fiindcă, de exemplu, o haină scumpă, cred eu, cumva te face să te simți mai bine. Fiindcă, de exemplu, eu nu consider asta o conformare, de exemplu. Sau sunt oameni care abordează stilul lor propriu și cred că asta este ok. Este o manifestare a propriei individualități, să spunem așa. Sunt oameni care copiază, în general, toate trendurile. Și cred că aceasta este o manieră de-a lor, nu știu, de a se alinia în societate. Poate ei nu au destul încredere în sine pentru a-și exprima autenticul său eu. Dar sunt oameni care o au. Și cei oameni reușesc să fie cei care setează anumite lucruri pentru alți oameni. Într-un fel îi depășesc. Să știi, o să-ți dau un exemplu chiar din viața mea. Tatăl meu are, cred eu, vreo 5 tricouri, 2 cămeși, un costum, vreo 3 perechi de pantaloni și deja ciorapi și lingerie intimă mai multe. Și e foarte interesant că până când el nu epuizează stocul de aceste haine, el la magazin nu mai pășește niciodată. Eu nu l-am întrebat de ce el face asta. Cred eu pentru că în adâncul meu știu de ce, că eu tot cam trăiesc asta, dar a fost un moment, o situație în care eu am venit la el și i-am spus că eu vreau să mă duc să-mi cumpăr o pereche de blugi. Și el m-a întrebat, de ce? Și îi spun, păi îmi stau bine. Și el mi-a spus, în spatele la îmi stau bine se ascunde o mică neacceptare a propriei persoane. La tine, când tu te duci la shopping, a fost vreodată chestia asta de mania a cumpăra pentru a te simți mai frumoasă sau totuși necesitate? Deci, ultimele dăți când eu am fost la shopping, să raportăm la cazuri recente.
Mie nu mi-a plăcut efectiv nimic ce am văzut. Eu nu știu asta dacă... În primul rând, eu am realizat că... Bine, asta poate sună banal, dar nu prea mai am răbdare cu căutat, măsurat. Sincer, nu am. Și după îi spun mamei că nu găsesc nimic frumos. Asta e clar dacă nu mă uit atent prin rafturi. Cumva am impresia că, pur și simplu, cred că în fond, analizând situația, cum se așteaptă acum răspunsul de la mine, analizând situația, deci, poate în fond eu nu mă identific cu nicio haină care este acolo. Adică, mie nicio haină, practic, nu spune, măsoară-mă, sau nu mi-a atras atenția. Și ultimul gând care mi-a venit este că eu abia aștept să încep să-mi cos haine după propriul meu gust și propriul meu plac. Să nu trebuiască să fug eu după ele sau să îmblu cu pachete în mâini și să mă doară mâinile sau chestii. Ai avut momente în care te-ai simțit urâtă? Urâtă? Pe interior? Dacă urâtă echivalează cu lipsă de energie și tristă și... Urâtă presupune mai mult un dezgust de sine. Parcă. Nu știu dacă vreodată am avut dezgust de mine. Dar crezi că și trecutul nostru total depinde de cum noi ne vedem în oglindă? Eu am avut așa o stare foarte, foarte plăcută. De curând a venit la noi în ospiție o familie cu un copilaș micuț, de 6 luni. Și eu mă jucam cu el în oglindă. Și eu nu știu, asta a fost prima dată când el se uita la el în oglindă sau nu, dar el a început să-și zâmbească. Dar și eu am primit atât de multă plăcere de la faptul că el își zâmbea lui în oglindă, deci lui îi plăcea ceea ce el vede. Și eu cred că fiecare dintre noi, atunci când avem 6 lunișoare, 7 lunișoare, când noi ne uităm în oglindă, noi zâmbim. Și ne place ceea ce vedem. Și după asta, cumva, prin ceea ce trecem, se creează un sentiment iluzoriu de faptul că noi nu suntem atât de frumoși cum ne se pare sau că ceea ce vedem nu este adevărat, că ceea ce vedem nu este frumos. La tine a fost în istoricul, în copilăria ta, momente în care ți-a spus poate că tu ești nu așa cum trebuie să fii. Da. Dar referitor la chestia aceasta, când te uiți în oglindă și tu nu te mai simți ok, parcă cu tine, chiar luni sau duminică a fost așa un moment, fiindcă eu sâmbătă seara am avut un mic eveniment și respectiv eu am fost la salon și mi-am făcut așa o mică aranjare și machiaj foarte frumos și... Adică atunci când mă uitam în oglindă era ceva wow. Și deja duminică când am revenit un pic la realitate și m-am uitat în oglindă, parcă nu mai eram eu. Fiindcă, știi, parcă sâmbătă cumva eu arătam așa de bine, dar duminică deja mai mult cum... Da, chestia este că până sâmbătă nu erau așa stări. Gen cumva am ajuns într-o extremă și eu nu mai sunt în extremă aceea de frumusețe. Și asta a fost așa un moment în care eu am simțit ceva straniu. Adică eu îmi doream să arăt cum arătam sâmbătă. Adică eu mă simțeam foarte bine și primeam foarte multe complimente și asta cumva era așa de... basa mă suflet. Dar după, nu știu, am înțeles, cred că trebuie mai mult să mă aranjez, mai mult timp să petrec cu mine, să cheltui pentru... Nu că să cheltui, dar să aloc aranjării și grijii de sine exterioară. Tu crezi că o să poți rezolva vreodată cum te vezi tu pe exterior dacă nu o să rezolvi ceea ce se întâmplă pe interior? E exact ideea pe care tata meu... Cred că nu. Dar putem prin exterior cumva să ajungem la interior. Cum? Cel puțin așa a fost complexul meu legat de mine. Prin felul în care arătam, eu am schimbat un pic felul în care eu arătam și
cumva schimbat și în interiorul meu. Dar tu n-ai trecut peste complex. Tu nu l-ai rezolvat. Acolo există rană. Și de fiecare dată când tu o să pleci de la regimul tău alimentar, că nu o să mai ai o relație frumoasă cu mâncarea, tu o să începi din nou să simți o vină pentru cum ești și ce faci. Crezi? Eu prefer să nu cred așa. Cumva a trecut prea mult timp. Asta nu este o chestie recentă. Asta este o chestie care deja are destul de mult timp. Nu pot spune că e de un an, e deja de mai mulți. Și cumva eu sunt spre calea de a progresa în tot ceea ce mă reprezintă pe mine. Și eu nu voi lăsa să apară vreun regres sau ceva. Este o decizie să regresezi, cred eu, sau pur și simplu să te oprești din a evalua. Conștient sau inconștient, ea nu contează, este o decizie. Poate mulți nu vor să accepte acest fapt. Ce puțin eu l-am acceptat. Ceea ce reprezint eu, asta este o decizie a mea. Momentul în care tu îți dai jos machiajul și te uiți în oglindă, te vezi frumos? Dacă am păr curat. Și părul murdar. Dacă timp de o lună tu nu te duci la sală și nu întreții relația asta sănătoasă cu mâncarea, te vezi frumos? Nu? Nu, fiindcă aceste mici lucruri nu sunt făcute. Aceștia reprezintă ca într-un fel pașii, pilonii de bază care mă fac pe mine să mă simt bine. Eu nu pot să nu mai fac lucruri care mă fac pe mine să mă simt bine. Asta ar fi stupid din partea mea. Și nu e ca și cum ar fi un experiment social sau asta ar însemna că eu, nu știu, nu mă iubesc pe mine. Eu mă iubesc pe mine, de ce să eu am grijă de mine? Ai întâlnit oameni urâți? Ce ai vedere? Urâți cum? Dezvoltă tu această idee. Nu cred că am întâlnit oameni urâți vreodată. Poate am întâlnit oameni care nu antipatici, cu care nu rezonez. Dar nu știu dacă ei sunt urâți. Pentru altcineva sunt frumoși, fiindcă rezonează cu ei. Dar urâtul este antonimul frumuseții. Cred că nu. Adică este o viziune foarte subiectivă la ceea ce este urât și ceea ce este frumos. Și în acest considerent nu putem institui un concept obiectiv că urâtul este antonimul frumosului. Cred că poate pentru cineva este ceva urât atunci când găsește puncte tangenți comune dintre acea persoană urât, dintre acel lucru și propria sa personalitate. Dar asta nu înseamnă că acel lucru este urât, fiindcă așa cum este urât pentru tine, gen urât, așa, urât, este frumos pentru cineva care el se aseamănă, care se identifică. Adică ar fi o ofensă să spunem că ceva sau cineva este urât, doar pentru că noi nu considerăm acest lucru. Cred că ar trebui să fim mai atenți la cum ne exprimăm. Dar ai întâlnit oameni cu adevărat frumoși? Da. Asta da. Adică oameni care fascinează prin energia lor. Poate ei nu au frumusețea exterioară de asemenea este discutabilă, fiindcă aici de asemenea sunt anumite concepte care joacă un rol poate important, poate mai puțin important. Dar la nivelul de interior, la nivelul de energie, de valori, sunt oameni frumoși, foarte frumoși. Îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce tu aici ai distribuit
alături de noi. Noi avem o mică tradiție și anume de a ruga invitații, invitatele să împărtăși cu noi o carte, un film, un videoclip și o melodie care definesc lumea lor. Serios? Mhm. Acum, bine, hai pe ordine. O carte. O carte. Bine, Karenina. Un videoclip. Videoclip de pe YouTube. Oriunde. Este un videoclip cu 3 ori cu Hello Kitty. Ok. Un film Mean Girls. și o melodie. Blue Jeans. Și mai avem încă o tradiție de a ruga invitații sau invitatele să ne lase o scrisoare care urmează să fie citită peste un an și foarte posibil că formatul să nu mai existe, dar oricum scrisorile vor fi citite. Asta va fi după? Da. Ok. Ție, drag omuleț, îți mulțumesc mult că ne-ai fost alături și îți doresc multe succese în continuare. Ca de fiecare dată am o întrebare pentru tine și anume, cine este frumusețea din tine? Te cuprind cu cel mai mare drag, magie ție.